Hai că divan de fapt. Ne-am învățat, asta e tot, ne-am învățat, tragem la ceas, hai Ciucă, hai Ciucă, hai. O, молодец, ребята. На, Нарик, на. Так вся, как его цыган уже. Ладно, мы дай, ладно. Hai, dă-i pe ea, dă-i Elița, hai. Hai. Narek să-ți capul. Uite, am mâncat ăia, na, vezi, na. Ridic capul mânca vadă, hai, împingi. Dă-i ceva, hai ceva. Stă-ți stângi, hai. Hai ce-ți, hai. Hai ce-ți, hai. Ăștia apă pe cicată-i.